ziua, bine v-am regăsit! Ne întâlnim într-o după-amiază frumoasă, senină, dar așa cu soare cu dinți. Este încă suficient de rece, e un vânt așa care trage subțirel și ne face să ne strângem hainele pe noi. Chiar dacă este un sfârșit de iarnă și în câteva zile vine primăvara, totuși la această trecere între anotimpuri încă sunt multe condiții, multe șanse să ne mai răcim. Să facem diverse infecții virale, infecții de natură bacteriană. Suntem la sfârșit de iarnă, imunitatea este mai scăzută, uneori suntem mai obosiți, mai durează până ziua va fi suficient de lungă. Așa că pe fondul acesta și de sfârșit de iarnă și de viroze și de frig, putem să mai facem infecții de natură virală sau de natură bacteriană. Este important să știm cum să gestionăm acest tip de infecții și anume dacă le putem gestiona pe cale naturală, pentru că este important, dacă și așa organismul are o imunitate ușor mai scăzută, să nu mai declanșăm alte efecte adverse, să nu ne scădem și mai mult imunitatea și așa că este important să vedem ce putem face cu remediile naturale, care sunt cele mai recomandate. Ca de obicei am avut întrebări de la dumneavoastră și am încercat să mă ghidez vis-a-vis de ceea ce vă interesează mai mult și bineînțeles că aștept și pe parcursul întâlnirii să mai trimiteți întrebări legate de acest subiect care să vă intereseze și la care sper să vă dau răspunsul pe care îl așteptați. Haideți să vedem, practic, care sunt cele mai comune cauze care pot genera aceste infecții bacteriene. Apoi o să discutăm și despre factorii favorizanți pentru a pentru a se suprapune o infecție bacteriană peste una virală. Practic, aceste infecții apar datorită virusurilor, bacteriilor pe care le inhalăm odată cu aerul pe care îl respirăm. În căile noastre respiratorii, pe lângă oxigenul de care avem așa de multă nevoie să ajungă în celulele noastre, să respire, să ducă oxigenul peste tot, pătrund și virusuri și bacterii, pătrund și alți factori poluanți care ne pot irita căile respiratorii, deci în afară de viroze și infecții bacteriene mai pot apare diverse iritații ale mucoaselor căilor respiratorii, dar cel mai frecvent sunt întâlnite totuși virozele și infecțiile bacteriene, uneori pneumonii sau chiar afecțiuni mai severe. Este deja bine știut că practic cea mai frecventă cauză pentru infecțiile respiratorii o reprezintă cauza de natură virală. Prin ceea ce avem în jurul nostru, prin aerul pe care respirăm și acele secreții nazofaringiene denumite picăturile reflughe, în care găsim practic virusuri pe lângă praf și restul poluanților care ajung în atmosferă prin strănuți, prin tuse, prin conversație. Deci practic inspirăm aceste virusuri. Dar atunci când imunitatea noastră este scăzută, când organismul este slăbit sau când am început tratamentul prea târziu, aceste viroze se pot suprainfecta. Apar infecțiile bacteriene care nu sunt doar bronșite sau pneumonii. Ele se pot localiza practic la nivelul sinusurilor, la nivelul amigdalelor, la nivelul conductului auditiv. Deci putem face sinuzite, amigdalite, otite, bronșite, pneumonii și așa mai departe. Acestea au de foarte multe ori ca și cauză streptococul sau stafilococul. Deci, practic, aceste două cauze mari bacteriene și cele virale sunt cele două cauze principale. Acum să vedem care sunt factorii favorizanți care pot duce la transformarea unei infecții de natură virală, care am spus că e majoritară,
într-o infecție de natură bacteriană, practic o suprainfecție, sau când apare de la început o infecție bacteriană, în ce condiții. Menționam anterior că un sistem imunitar slăbit, un organism slăbit, în urma unei infecții recente, în urma unui tratament cu antibioterapie repetat, corticoterapie, chimio, radioterapie, toate pot scădea și mai mult imunitatea organismului și pot duce la apariția unei infecții bacteriene. De asemenea, capacitatea organismului de a se apăra depinde și de vârstă. Se știe că persoanele vârstnice au o imunitate mai scăzută. Copiii, mai ales grupa de vârstă 0-3 ani, este mult mai predispusă. Se știe că încă bagajul lor imunitar nu este ajuns la capacitatea maximă, deci încă organismul nu este format complet din acest punct de vedere. De asemenea, atunci când vorbim de o boală de fond, și aici aș menționa unele destul de frecvente și unele afecțiuni care într-adevăr tarează organismul, cum este diabetul, care din păcate este foarte frecvent, tuberculoza, care se pare că în București acum este o recrudescență, bolile cardiace cronice, bolile pulmonare cronice, toate practic modifică și influențează răspunsul sistemului imunitar. Astfel, ca să concluzionez, pe fondul unei imunități scăzute, pe fondul unei boli cronice, o infecție virală se poate transforma foarte ușor într-o infecție bacteriană. Să vedem ce putem face și cum ne dăm seama în funcție de simptome dacă este vorba de o infecție bacteriană. Întotdeauna în acest tip de infecții, simptomatologia, tabloul clinic este mai sever. Starea generală este mai alterată. Dacă la început a fost o febră mare, să spunem că a fost o vireză și s-a întâmplat să fie o febră mare, nu întotdeauna virezele sunt cu febră, dar e posibil. Dacă pe acest fond vedem că apare o temperatură, o febră, chiar dacă e cu valori mici, dar persistă zile în șir, sau apar cu sebiu, frison, febră foarte mare, putem bănui că este o infecție de natură bacteriană. De cele mai multe ori, secrețiile nazale dintr-o secreție apoasă se pot transforma în mucopurulente. La nivelul gâtului, dintr-un gât roșu se poate să apară depozite pultacee, deci acele depozite purulente pe amigdale. O tuse care a fost inițial seacă sau o tuse seromucoasă să se transforme tot așa într-o tusă mucopurulentă, de multe ori cu secreție aderentă, viscoasă, greu de expectorat, cu o respirație mai dificilă, îngreunată. Clar ne vorbește despre o infecție bacteriană. Ce alternative de tratament natural avem și în această situație? Deci să vedem dacă sunt remedii naturale, produse vegetale, plante, uleiuri esențiale, care să aibă acțiune antibacteriană, deci practic să acționeze antibiotic. Ne-am obișnuit, din păcate, ca la cele mai mici semne să punem mâna pe medicamentele de sinteză și de multe ori fără să consultăm medicul. Cercetările și studiile realizate în ultima perioadă au demonstrat, conform a ceea ce transmit specialiștii, faptul că antibioticele reprezintă medicamentele cu cel mai mare impact pe termen lung asupra imunității, asupra sistemului digestiv și asupra întregului organism în general. Practic, rezistența la antibiotice a început să devină o problemă reală, o problemă a zilelor noastre, pentru că antibioticele au început să fie utilizate abuziv atunci când nu este cazul, pentru că nu înseamnă că nu apelăm la antibiotice, ci faptul că sunt utilizate abuziv când încă nu este cazul
au dus la generarea de bacterii imune la acestea. Deci trebuie să fim foarte atenți, să știm când și cu ce începem un tratament. Plantele medicinale și îndeosebi uleiurile esențiale reprezintă practic o alternativă de tratament deosebit. Uleiurile esențiale au un potențial terapeutic foarte crescut. Așa cum le spune și denumirea, le reprezintă esența plantei, deci partea cea mai concentrată dintr-o plantă. Dacă aceste uleiuri esențiale sunt corect dozate, dacă sunt atent selecționate, de calitate, dacă se respectă un anumit dozaj, deci și o anumită asociere, se poate obține un efect terapeutic deosebit și de asemenea putem vorbi despre o sinergie care apare în combinarea acestor uleiuri, o sinergie a acțiunilor. Practic, ce înseamnă acest lucru? Această sinergie reprezintă o potențare a acțiunilor, deci nu este vorba doar de o simplă cumulare, sumare a acțiunilor, ci își potențează unul celuilalt acțiunea dacă ele sunt corect dozate, de înaltă calitate și proporțiile foarte riguros gândite. În această situație chiar putem spune că au eficiență, o reală eficiență terapeutică. Având în vedere că oricum aceste infecții bacteriene apar pe fondul unei imunități scăzute, este bine ca de la primele semne să inițiem un tratament cu remedii naturale pe bază de uleiuri esențiale pentru a nu ne scădea și mai mult imunitatea, care oricum deja este scăzută. De asemenea, este important ca acest tratament să fie bine tolerat de organism, să fie ușor asimilat și să nu genereze efecte secundare. Practic, pentru tratamentul acestor infecții de natură bacteriană, uleiurile esențiale reprezintă un ideal în inițierea terapiilor, deci inițierea tratamentului. Aș menționa niște proprietăți ale uleiurilor esențiale. Deci, cum spuneam, ele reprezintă esența plantei și au o multitudine de proprietăți. Nu vorbim doar despre ceea ce se cunoaște tradițional, ci vorbim de ceea ce s-a demonstrat în mod științific. Și o să vedem că vorbim și despre aromatograme și despre valoarea eficienței terapeutice. Uleiurile esențiale au proprietăți antimicrobiene. Asta ce înseamnă? Ele sunt foarte bune antibacteriene, antivirale, antifungice, antiparazitare, deci acționează asupra unui spectru foarte larg de germeni și din categorii diferite, și bacterii, și virusuri, și fungi, chiar și paraziți. De asemenea, au proprietăți antiinflamatoare, sunt antispastice, unele dintre ele sunt expectorante, sunt tonice generale, analgezice, deci pentru a menționa doar câteva din proprietățile uleiurilor esențiale. Unele dintre ele chiar sunt imunostimulatoare, deci nu vorbim doar că nu scădem imunitatea, dimpotrivă o susțin. Deci am văzut că putem apela la uleiuri esențiale, am văzut care sunt cauzele, factorii favorizanți, simptomele, la ce putem apela, la ce ne putem gândi ca tratament de primă intenție, și anume la uleiuri esențiale. Trebuie să vedem și ce fel de uleiuri esențiale putem folosi, la ce putem apela. Chiar a fost întrebare și din partea dumneavoastră și o să și răspund de ce e așa de important. În lumea plantelor, a florilor, sunt în jur de 3000 de uleiuri esențiale. Deci se știe că ele, pe lângă faptul că au această eficiență terapeutică deosebită, ele sunt cele care dau parfumul plantelor, deci ele ne bucură cu aroma lor deosebită. Din aceste uleiuri, din multitudinea acestor uleiuri, trebuie selecționate cele care sunt în top din punct de vedere al acțiunilor antibacteriene.
Practic, ele sunt folosite din timpuri istorice și au dovedit cu prisosință efectul foarte puternic antibacterian și, cum spuneam, și studiile realizate, cercetările realizate au demonstrat efectul lor antibacterian. Dintre aceste uleiuri, din aceste multitudine de uleiuri, am ales uleiul de cimbru și uleiul de puișoare, care au proprietăți antibacteriene asupra unui spectru larg de germeni patogeni. Se știe și modul lor de acțiune. Acționează asupra membranei bacteriene, o permeabilizează, practic pot pătrunde în interiorul celulei bacteriene și pot să o distrugă. Cum realizăm, cum facem ca o formulă, ca o asociere de uleiuri să fie eficientă? În realizarea produsului Biomicin Forte, produs la Orăștie, asocierea acestor două uleiuri de cimbru și de puișoare a avut la bază mai multe etape și o cercetare și o documentare foarte riguroasă. S-au studiat atent proporțiile, dozele, tocmai pentru a obține sinergia, a obține acea potențare a acțiunilor despre care am vorbit mai devreme. Și de asemenea a fost foarte important și s-a ținut cont ca raportul doză-efect să fie un raport optim. Realizarea acestei combinații, realizarea acestei formule, deci dezvoltarea ei, a avut ca primă etapă practic aromatogramele. În ce au constat aceste aromatograme? S-a făcut o selectare pe baza acestor aromatograme a puterilor antibacteriene pe uleiuri individuale, din care s-au selectat uleiurile cu puterea antibacteriană cea mai crescută. Deci aceasta a fost prima etapă. De ce am dorit să realizăm această selecție, această selectare, tocmai pentru a alege uleiurile esențiale cu acțiunea antibacteriană cea mai puternică pentru a avea și eficiența remediului, a rețetei, a formulei. Astfel, acest remediu produs la Orăștie, Biomicinul Forte, practic putem spune că este o alternativă naturală de tratament antibacterian, de un antibiotic natural, eficient în tratamentul infecțiilor de tipul faringoamigdalitelor, deci infecții de căi respiratorii superioare și inferioare. Deci putem menționa că acest remediu natural, această combinație de uleiuri esențiale, este dedicată persoanelor cu infecții bacteriane ale căilor respiratorii superioare, de tipul faringoamigdalitelor, de exemplu, și celor inferioare, de tip tracheobronșite necomplicate. Deci vorbim despre acest tip de tratament. De asemenea, produsul este dedicat și persoanelor care prezintă intoleranță, alergii, reacții secundare, rezistență la tratamentul de sinteză, la antibioticul de sinteză, sau persoanelor care doresc să evite apariția de efecte adverse în urma tratamentului alopat. Ce este foarte important de reținut este faptul că administrarea repetată a acestui produs, la Biomicin Forte capsule moi, nu duce la apariția rezistenței, nu scade imunitatea, practic nu afectează flora intestinală, așa nu scade nici imunitatea, nu generează apariția de candidose, nu generează hepato- și nefrotoxicitate. Deci iată că are multiple beneficii. Ca și administrare, ca și vârstă de administrare, se recomandă de la vârsta de 10 ani
se pot administra 2 capsule pe zi. Perioada este în funcție de patologie, 5 zile, 7 zile, 10 zile, deci în funcție de simptome și de severitatea afecțiunii. Pentru adulți, doza este de 3 ori 1 capsule pe zi. În situații deosebite se pot administra și 4 capsule pe zi. O mențiune importantă, datorită faptului că vorbim despre uleiuri esențiale cu un potențial terapeutic puternic, trebuie să știm că mai există și unele contraindicații. Și anume, persoanele care au ulcer gastroduodenal, gastrită acută și cronică, nu este recomandat acest remediu. Pentru persoanele care au o sensibilitate digestivă, o sensibilitate gastrică, fără să aibă un diagnostic de gastrită sau de ulcer, am recomandat asocierea cu capsulele Stomac Sănătos. Chiar medicii noștri colaboratori fac aceste asocieri cu rezultate foarte bune. Produsul este bine tolerat în această asociere. Deci Biomicin Forte administrat la o oră după masă, iar capsulele Stomac Sănătos cu 15-20 de minute înainte de masă. Prin această asociere se realizează o protecție la nivelul mucoasei gastrice, iar acel disconfort nu mai este resimțit. Este bine de știut acest aspect. Spuneam mai devreme despre o evaluare a eficienței terapeutice. Am vrut să ne verificăm, să vedem cât de eficientă este această formulă în acest tip de patologie, infecțiile bacteriene de căi respiratorii superioare și inferioare. Această evaluare s-a realizat în colaborare cu medici infecționiști, pneumologi, medici de familie. A fost realizată pe un lot de 101 pacienți și rezultatele ne-au arătat o eficiență de 78,22% în remiterea tabloului clinic. Deci a fost vorba de febră, de durerile în gât, de tuse, de nas, deci tot tabloul clinic s-a remis în procent de 78,22%. La pacienții la care s-a recoltat exudatul faringian, s-a constatat negativarea acestuia, deci pe exudat a fost streptococ beta-hemolitic și stafilococ auriu, iar acest exudat, la finalizarea tratamentului, a fost negativ tot într-un procent de aproape 78%, deci 77,78%. Deci, practic, putem spune 78% din pacienți. Deci, un procent foarte bun. Dacă ar fi să luăm doar pe anumite simptome, pe durerea de gât, pe congestia amigdaliană, pe starea febrilă, aici procentul a fost foarte mare. A fost de 95%. De ce există aceste diferențe? Vă spuneam mai devreme că în lotul pe care l-am evaluat au existat și pacienți cu infecții de căi respiratorii inferioare și o parte dintre aceștia au fost cu afecțiuni cronice pulmonare la care s-a suprapus o infecție acută. Deci la acești pacienți și durata de tratament a fost mai lungă, a mers uneori până între 10 și 14 zile, pentru că întotdeauna un teren, cum spuneam mai devreme, un fond de boală cronică, imunitate nu mai scăzută și organismul răspunde mai greu. Și aici au mai apărut unele diferențe, practic diferența între procentul de 78% și cei 95%. Deci aici au mai fost unele simptome care au mai trenat și pentru care tratamentul s-a prelungit. Deci, foarte important să administrăm de la primele semne, să nu așteptăm să avem probleme și complicații. A mai fost o întrebare din partea dumneavoastră legată de ce am putea face de ce ar mai trebui să ținem cont să nu ajungem să facem infecții bacteriene. Practic, parțial am răspuns, e vorba de imunitate, dar pe lângă aceasta, categoric, condițiile de igienă, de alimentație, de evitarea aglomerațiilor, de inițierea tratamentului de la primele semne de boală, să nu așteptăm ca să apară
complicațiile și de creșterea imunității organismului. Această creștere a imunității organismului se poate realiza tot cu ajutorul produselor naturale. Plantele medicinale, ciupercile medicinale, au un potențial foarte crescut de stimulare a imunității, au o compoziție extrem de complexă. Ciupercile au acei beta-glucani în compoziția lor cu un mecanism deosebit de vast și de amplu de modulare a imunității. Un tratament, iarăși, care ne poate ajuta, tot natural, îl reprezintă vitamina C naturală. Este foarte important să apelăm la surse naturale, deci la vitamina C din surse naturale. De ce spun acest lucru? Pentru că vitamina C de sinteză are doar acid ascorbic, pe când vitamina C care provine din surse naturale vine cu un bagaj mult mai mare, complex biologic, în care sunt și substanțe antioxidante, sunt și bioflavone, nu este doar acidul ascorbic, plus acel complex biologic conține și un bagaj enzimatic cu rol catalizator care favorizează absorbția și utilizarea mult mai ușoară de către organism a vitaminei C. Și aici chiar am să vă dau exemplu de o vitamină C naturală care provine din surse 100% naturale, fără excipienți, fără îndulcitori, fără arome. O vitamina C naturală din fructe, din extract de fructe de aromia, de coacăz negru, de măcești, afline și pătină. Deci apelați cu încredere la vitamina C naturală, pentru că organismul ăsta îl va folosi mult mai eficient, este mult mai ușor de asimilat, de absorbit. Iată că putem, prin lucruri simple, să ne ajutăm, să ne facem bine. Ce mai vreau să menționez? Aceste produse naturale, produsul despre care am vorbit, remediul, Biomicin Forte, a demonstrat ameliorarea simptomatologiei în infecțiile bacteriene pe parcursul a 3 zile și remiterea, cum vă spuneam, în funcție de patologie într-o perioadă de 7-14 zile. Deci putem ști și care este doza și în cât timp practic ne refacem cu totul în situația unei infecții bacteriene corect tratate. Mai avem niște întrebări din partea dumneavoastră și o să încerc să vă răspund. Pentru stafilococ aurii în nas la un copil de 10 ani, ce recomandăm? Deci, din întrebarea dumneavoastră, înțeleg că este vorba practic de purtător de stafilococ și nu de boala în sine. Puteți apela în funcție de toleranța copilului, fie la capsulele Biomicin Forte, 2 capsule pe zi, fie la biomicinul simplu. Deci faceți o cură de 7 până la 10 zile cu acest produs. Avem o întrebare, răceală la copii, ce ar fi mai bun în afară de Biosept? Acum depinde de ce înseamnă această răceală și în funcție de vârstă. Dacă vorbim de copilul mic, 1-3 ani, clar vorbim despre Biosept sirop. Până la 6 ani, de la 6 ani vorbim de capsule Biosept, iar în situația în care este o răceală mai serioasă, în acel sirop se poate pune biomicinul soluție, deci ca și picături, sau de la vârsta de 7 ani puteți apela la biomicin capsule, biomicinul simplu, iar de la 10 ani la biomicinul forte. Așa, mai avem întrebări legate de o candidoză bucală instalată după un tratament cu antibiotice. Da, este clar vorba de afectarea florei intestinale, de scăderea imunității și apariția acestei candidoze bucale extrem de neplăcute. Categoric trebuie să luați un produs pentru creșterea imunității, fie imunitate
respirator și digestiv, fie imunitate cu 7 ciuperci. De asemenea, puteți apela la vitamina A naturală pentru a avea un efect trofic asupra mucoaselor. Pe candida în sine, pe acea candidoză bucală, gargară, spălături cu ceai de salvie, cu bicarbonat. Și de asemenea puteți pune și, dacă este vorba de aftă, atingeri, badijonări ușoare cu biomicin simplu pe acele afte bucale. Da, sunt mai multe întrebări legate de sinusită, de bronșită asmatiformă, bronșită alergică. Pentru sinusită, într-adevăr, recomandarea este de biomicin forte, ca și antibacterian, ca și antibiotic natural. Și pentru că în sinusită avem și o inflamație destul de intensă a mucoaselor cavității sinusale, recomand asocierea de Biosept capsule și realizarea unor inhalații cu inhalantul hapciu sau cu ulei de eucalipt, cu ulei de brad, pentru ca acei vapori ai uleiurilor esențiale să ajungă cât mai repede și cât mai bine pe mucoasele acelea inflamate. Pentru amigdalită recomand tot biomicinul forte, așa, iar în bronșita asmatiformă, dacă este de natură alergică, trebuie văzut cauza, dacă se poate îndepărta alergenul. Aici vă recomand, pe lângă tratamentul puseului acut, când este o acutizare a bronșitei, și atunci vă recomand biomicinul forte, recomand și administrarea de imunitate cu 7 ciuperci, care pe lângă efectul de stimulare a imunității are și acțiune antialergică. Așa. O altă întrebare pentru otită. Da, în funcție de vârstă, deci dacă vorbim de copii până în 7 ani, otită, vă recomand biomicinul simplu. Dacă vorbim cu copii cu vârstă peste 10 ani, biomicinul forte, și pentru adulți tot biomicinul forte. Așa, mai avem, o întrebare la care cred că parțial am și răspuns. În cazul că în urma administrării de biomicin forte simțim o senzație, un disconfort, durere la nivelul stomacului, ce recomandăm? V-am spus, în cazul în care există diagnostic de ulcer sau gastrit, așa cum este menționat și în prospect, este contraindicat produsul, dar în situația în care a apărut fără să existe un diagnostic, vă recomand să asociați produsul neapărat cu capsulele Stomac Sănătos și să fie administrat la o oră după masă, biomicinul forte. Așa. Este o întrebare la care practic ar fi două răspunsuri. Pentru Helicobacter pylori, dacă putem folosi biomicinul. În situația Helicobacterului pylori avem produsul Helicostop, care beneficiază de studiu clinic cu rezultate similare cu al tratamentului de sinteză, deci aveți la îndemână un produs care combate Helicobacter pylori. Se face tratament în situația în care este acest diagnostic cu 3 ori 2 capsule pe zi, o perioadă de 4-6 săptămâni, cu rezultate, v-am spus, similare cu al tratamentului de sinteză. În cazul că este vorba de o recidivă, dacă deja s-a întâmplat să faceți de mai multe ori, să aveți acest Helicobacter de mai multe ori, puteți să folosiți și biomicinul forte în cure alternative cu helicostopul. Sper că am răspuns la întrebările dumneavoastră și ați primit răspunsurile pe care le doriți sau pe care le-ați așteptat. Dacă mai aveți și alte întrebări, vă rugăm să ni le adresați. O să vă răspundem, colegii mei medici și colegii mei vă vor răspunde și pe mail și cu ajutorul tehnicii de care beneficiem acum.
Vă mulțumesc pentru întrebări, vă mulțumesc că sunteți prezenți alături de noi. Vă așteptăm și ne întâlnim data viitoare cu o altă temă care sper să fie de pe interesul dumneavoastră. Vă doresc toate cele bune, un sfârșit de zi, o după-amiază plăcută și un început de săptămână foarte bun. La revedere și multă sănătate!